Seamă umbra lui Strate Dabija Voievod. Mihai Eminescu, cum trece în lume toată slava? Ca și un vis, ca spuma undei. Sus, în cetate la Suceava, eu zic, sic transit gloria mundi. Pe ziduri negre bate luna, din vechi icoane numai pete, sub mine aud un glas ce sună, un glas zicând, adânc, mi-e sete. Și văd ieșind o umbră albă, moșneag bătrân purtând coroană, pe pieptul lui o sfântă salbă, pe umeri largi o scumpă blană, ia mâna întinde blând, n-ai grijă, ce zic nu trece la izvod. Eu sunt vestitul domn Dabija, sunt moșistrate voievod. Măria voastră va să îndemne pe neamul nostru în trecut? Și el cu mâna face semne că nu înțeleg ce el a vrut. Măria voastră însetoșează de sânge negru și hain? El capul-și clatină, oftează. Devin, copilul meu, devin. Când eram vodă la Moldova, călăduiam pe la Cotnari. Vierii toți îmi știau slova și aveam și grivne în buzunar. Pe vinul greu, ca un de lemnul, am dat mulți galbeni benetici. Aici lipsește tot îndemn. În lume mult, nimic aici. La voi, în lumea cealaltă, fiind cu milă și direct, m-a pus cu sfinții la olaltă și în rai mă duseră de-a drept. Dar cum mai pune Sfântul Petre la rău canon pe un biet creștin? Când cer să beau, zice, cu metre, noi n-avem cimpoieri și vin. Și totuși, domn fusesem, darnic și bun de inimă cu toți. De câte ori la-l meu paharnic umplut am cupa numai zloți? Că ce sunt recile mademuri, ce aur, pietre și sidef, pe lângă vinul copt de vremuri, pe lângă un haz, pe lângă un chef. Împresurat am eu și beciu, cu oaste bună și strânsuri, soroca, vrancea și tigheciu, trimis au mii viteze guri să certe craii cu mânie. Ce-mi pasă? Mie dă-i în pace să-mi duc Moldova în bătălie cu mii de mii de poloboace. Atunci când turcii, agarenii, mureau în Iureș cu halai, oștirea noastră, moldovenii, se prăpădeau într-un gulai. Și zimbru cel cu trei luceferi lucea voios pe orice cort. Precum ne-am dus, venirăm teferi și toți cu chef și nimeni mort. Nici vin cu apă n-am să mestec, nici dau un ban pe toată fala. De aceea n-am niciun amestec oriunde nu îmi fierbe oala. Când calcă sara hantatarii, eu bucuros în lupte merg. Când între ei se bat măgarii, în fundul pivniței alerg. Se certe ungurii cu leșii, ce-mi pasă mie, la Cotnari eu chefuiam cu cimpoieșii, cu măscărici și lăutari. Și sub umbravele de cetin, norodul întreg juca și bea. Iar eu ziceam, să bem, prieteni, să bem când nu vom mai putea. Dacă venea să rătăcească vreun învățat arheolog, vorbind în limba păsărească, nu mă arătam ca să mă rog. Dar ție îți place doina, hora, îți place al viței dulce rod, tu povestește tuturora de moșistrate voievod. Le spune sfatul meu să asculte, să urmeze vechiul obicei, să verse dintre cupe multe și la pământ vă două, trei. Mai o pagină. Că ce are în sân Moldova noastră viteze inimi de creștini, tine, în veselia noastră, stropițile duios cu vin. Și în Moldova mea cea dulce, o rânduit am cu prisos, ca butea plină să o culce, cea goală, iar cu gura în jos. Și astfel sta în Moldova toată, cu sus în jos ce era treaz. Odihna multă-i lăudată la cel chefliu, la cel viteaz.
Când de mânuța lungi, de mânușa lungii săbii mă reazimam ca să nu mă clatin, cântau cu toți pe basarabii, pe domnii neamului Mușatin, până ce încheiau în gura mare cu Ștefan. Ștefan, Domnul Sfânt, ce nici în ceruri seamăn n-are, cum n-are seamăn pe pământ. Moldova cu Stejar și Cetin ascunde inimi mari de Domn. Să bem cu toți, să bem, prieteni, să le versăm și lor în somn. Până la zilei blând luceafăr, să bem ca buni și vechi tovarăși. Și toți cu chef, niciunul teafăr, și cum sfârșim, să începem iarăși. Răpiți paharele cu palma, iar pe pahar se strângă pumn. Și să cântăm cu toți de-a valma, diac, tomnatic și alumn. Cântam adânc în de profundis, perenis humus erit rex, frumoase vremi. Dar unde-s, unde-s, s-au dus pe veci? Bibamus ex. Pe mine. Am auzit de curând pe Cozorici, dumneavoastră, recitând scrisoarea a treia,